Bravo. Tu, cutiile, mă. Scop 3. No scop 5. Da. GG. Ești bun până scop. S-a mai zis? Da. Ce, mă? Doamne, nu mai zic nimic. Nici măcar nu se vede arma și tot. Ar trebui să mulțumesc. Nu, ar trebui să taci. Oh. Eloane. Bravo. Mersi. A, nu eu. Da. Știu de ce că mă bați cu... No scop sau nu? No clip. Am un bol, Am cum frate, o când tragi. Ce rank ai, mă, și bol? Nu am rang la competitiv. E clar, dacă joci așa, când ai rank... Ai nimic, Uite, ești mi-a curat. dat... de-asta. Da, report. Ăla de competitiv. Unde-i Davi să-i arăt TeamViewer-ul? Crezi că nu luam bani dacă aveam hack? Unde-i Davi să-i arăt TeamViewer-ul că mi-a dat reportul? De unde știu eu? Păi a scris în chat. A scris U și după aia... A scris de la... A pus semne exclamării, mi-a pus arma. Ești Bravo. codat acum, băi. Mă simt mândru. Bă, da, mă cam știi, dar mă rog. Eu? Nu. Trebuie să-mi instalez TeamViewer-ul. Bă, da, am tot auzit pe server de competitiv. Ce e la TeamViewer? Și am văzut și la fratele meu. La ce-l folosești? Care îți un scop? Eu, 2. Ah, bine. GG. GG. Cu Gigi Dance. S-a tras! Bravo. Mamă. Hai, nu scundă. Au! Ha! Îmi dai și leg, îmi dai și hit. Gigi, sube. Gigi? Mamă, nu mai dau, bă, nu, credeam că dai one tap-uri. Cine mai dă report? Tu vrei să mă umili? Gene 3, dar momentan s-a ranked. Nu prea mă joc matchmaking. Am 8 win-uri câștigate pe ăsta și l-am în carantina. Eu nu mai joc. Nu prea mă mai joc matchmaking sau asta. N-am timp. Let's do this and get back in time for chow. Wow. Adică mă dă cu Gene 3 și Gene 2, deci bănuiesc că o să fiu Gene 3 sau Gene 2. Și vezi acum Silver Aid Master.
Eu am gol 9-4 la Wingman și când se termină meciul văd că ăia din echipa adversă au Legendary Eagle Master și Global. Eu pe Wingman mă joc numai Deagle Only sau Scout. Să cred că Mai văd, bă, Petruchi. Te-am văzut când te-ai pus aici, eram deja pe rampă. Da, am făcut. Eu mă urcam pe rampă când ăla a trecut și l-am văzut. Și ăsta. oh, negru, mă, nu cred. N-ai pus că nu-și. Am tras, băi, frate, și-am tras. Hai tras. Let's go earn our pay. Merge, bravo. Da, i-am dat foam, nu mai zic nimic. Uită-te pe mine. Mă scop? Da. Poți să-ți dai report? Puchi, că noroc. Ce noroc, frate, că ai tras mai până. E, da. Mamă. A fost bulan. Nu veni la ala, mă. Salut! Salut. Salut! GG. Mă scop? 5 Moscou. Da. Bă, dar tu mereu mă și mă căsești. Nu, dar e logică, de în fiecare E rând, de logică. fiecare merge pe Tis partea Moscou. asta. Trebuia să mergi bun, măcar. Păi eu până acum am partea opusă. Ei, la mine au intrat pe partea asta. Aha. Bine. Nu te Bravo. țin noroc. Noroc, e? O dau pe noscopuri În azi. cap, așa încerc să dau pe și voi da spray-uri. Și eu la fel, da. Am văzut și la mine. Hai că ți-a dat cap. Da, bă, da. L-am scopat. L-am scopat. L-am scopat. Eu nu joc când scop. Oricum mai văd. No more talking. Now we fight. Unul nou scop. Denis, pe Mamă, ce reaction time am să-mi bag. Bravo. Nu văd la Am avut noroc, bă, anime. Let's go, let's go, let's go. Bravo. Let's roll. Uite, vezi, am încercat acum să dau cap. Bă, ce vim la cuțit la runda de snipere? Ce? Ăsta vine să dea la mă, la snipere. Move it, move it. Ce vrei să-i facem? Poate o să trec cu spray, ești nebun? Pentru asta. Bă, dar știi și tu să dai un one-tap la anime. Ba, știu să dau one-tap, Da, am dar văzut, dar nu e mapă de one-tap. nu să nu fie mapă de one-tap. Nu e. E mapă de tras. E mapă de toate. Tu vezi? Tu vezi? Da? Bine, mă, dacă nu e mapă de one-tap, 4 Moscou. Unul nu. Ce era cu mine? Ulu, eu mă uitam la mine în bază. Te auzeam la mine în bază. acum ce m-am trezit, dacă vă bași așa.
E clar. Viața. La scopul. Mersi. Eu am fost la sală, am fost să fumez. M-am trezit pe la 12 jumate. Eu m-am trezit la 9. După aia m-am culcat, m-am trezit la 10 jumate. Și la 11 trebuia să fiu la sală. Bravo. Am mers la sală mort. Știu bine. GG, bă. La scopul. Bravo. Când mă rog, ai echipă de asta, GG. nu cred. Bă, dacă nu mai dau one tap-uri, atunci mor la spray-uri, că nu știu să dai un spray. Acolo, dacă stau mai acolo. Tragi merg, fratele meu. Da, și tu mi-ai un cap așa. Doamne, Sau mi-ai și Dumnezeule, robe, ăsta cum se trage pare. mergând. Ce trebuie să-i faci, mă, cacao? Mamă, cum trag. Bravo. În sfârșit în arena 1, băi, frate. Da, mă, tragi mergând, ești bun. Bravo. Ne-am dat amândoi, leg. Mamă, cum dau spray-ul. GG, scuze. GG. La scop. Ha. Ai gumă lipită pe monitor. 1 HP mai avem. Cum te uitai, bossule? Nu știu. Iar ăsta care tragi mergând. Aici stau. Nici nu mai știu cum să dau așa. Da, păi dacă dai cu M4 crezi și-o pe așa. Au, mă, saua. Bă, da, stai așa, selectez și eu M4. După asta. GG, Florine. Bă, dar te miști în poze, viraj pe mine, spamezi USP-ul, ce mai vrei? Cine, mă? Ăsta din arena 1. Are macro pe USP. Bravo. Pe Nosco, man. A, mai dă-mi o dată. Dar trebuie să mă așteptăm încă o rulă atunci. Ha, uite și pe ăsta. Nu scop. Și ăsta vrea să dea raș pe mine, bă, Silver. L-ai luat? Mai ai reușit să-l iei? Da. Nu pot, că se mișcă în poze.
Cum? Știu. Nu scop fac. GG, Sam. Doamne, cât noroc are copilul ăsta, mă jur. Da, Ce de fapt? Hai în scop. Mamă, Mi-ai dat seaua mea. Da, mersi, dă no Bă, scop, dar hai, Silver ăsta ești se bun. mișcă în poze, bă, frate. Ți s-a mai zis că ești bun pe no scope. Tu vei și stomatolog? Aha. Să vezi că am și eu o focare, pune și mie o plombă. Te Bă, cu nu, 500 nu, de nu, facești. Ăsta îmi dă cap mergând, frate. Doamne, asta de la Arena 4 face același lucru cu mine, cred că de vreo 6-7 runde. Și tot nu se lasă. Nu scop. Da. Silver 1. Bă, bă, nu mai zic nimic. Merge. Ce one mi-a dat durut. Anime ăla are un bulan mare rău de tot, mă jur. Doamne, mai e și cancer. Tu dai capul, mergi. Știu care, stai așa să zic eu dacă e ăla. Bom. Da, da, ăla tot ca din mers, jur. Și la mine la fel. Se joacă cu impact. Eu încă nu pot să joc, care e problema? Păi și are mă dacă locuim 4. Am zis eu ceva. Nu știu, ai cineva ceva că și ducă la locuim 4. Bobon. Am tras să-mi până în capul tău. Bă, să mor. Super. Hai, salut. Nu scop și Bă, Stay frosty. Ce mi-a dat o anime? Poate fac alt 62 curse pe un cap. Fără armură. am văzut. Nu scop și nu. Bă, mai lasă, te duci după cutie, te învârți după cutie, rămâi după cutie, tragi și mă omori. Și nu înțeleg cum o bate Bobo. Păi, cum ratezi, mă, cu scopul cu 6 glanțe? Nu scop de ele. Hai că m-am întors ca dracu. Am ajuns Arena 8 ca să ieși. Nu scop. GG anime. Învață-mă și cum să fac bihobul ăla. Stay right here is where we Caută pe YouTube.
Bă, da. Da, cine a zis să nu vă să facă banii alții, Eu am zis. Am chat-ul, bă, bă. Nu vreau. Ah, Diteți numele și vreau să nu vă să facă banii alții. Bobu. Ok, hai să-mi dau ăla de acum și... Și-am dat ad. Mamă, ăsta are 80 de miliarde de ping. Mamă. Hai mă, Spooky, te duci după De Silver 1 de... Așa mă acolo. Este zici de ăla de Silver 1? Hai, Bobu, ieși și...